În 2017, acest băiat de 14 ani a sunat la urgențe să le spună că este posedat de Jeff the Killer și că Jeff i-a omorât mama. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Vă propun să lăsați mâncarea aia deoparte, nu se merită, acest caz este extrem de deranjant. Vă dau voie să faceți curățenie, unghii sau să vă machiați, dar puneți mâncarea aia deoparte, vă rog foarte mult. Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună și spor la treabă. Astăzi facem cazul Jeff the Killer și nu Jeff the Killer însuși, pentru că Jeff the Killer nu există. Este o poveste de pe creepypasta, exact la fel ca Slenderman, dar la fel ca Slenderman există crime care s-au întâmplat pentru că personajele principale erau obsedate de ei. Donovan Nicholas, o să-i spunem Nicholas, s-a născut pe 9 iulie 2002. Crima este destul de recentă, da. Și s-a născut în Tobele, vă rog, Ohio. El era un băiat plin de viață și inițial locuia cu tatălui singur Shane, dar Shane, între timp, a adus acasă o iubită care a devenit, într-un fel sau altul, mama vitregă a lui Nicholas. Nicholas o iubea extrem de tare, îi spunea direct mamă, nici măcar nu-i spunea pe nume. Numele ei era Heidi Taylor și Heidi a noastră mai avea o fată și un băiat care erau mai mari decât Nicholas, dar se înțelegeau perfect, erau această familie fericită, da? Nicholas a înțeles cu fratele lui vitreg mai mare, numele lui era Todd, foarte bine, ieșeau afară împreună, își spuneau secretele, erau cei mai buni prieteni. Totul s-a schimbat în anul 2016, Nicholas al nostru avea 13 ani, iar fratele și sora lui mai mare au devenit adulți și s-a mutat de acasă, așa că în punctul ăsta era Shane, da, tatălui Nicholas și Heidi, mama lui vitregă. Problema este că Shane al nostru pleca mereu de acasă cu munca, așa că tot timpul ăsta acasă rămâneau singuri Nicholas și cu Heidi. Iar vă puteți imagina că un adolescent, da, un preadolescent la 13 ani, se ceartă mai mereu cu mama lui, nu contează că e vitregă sau nu, pur și simplu asta se întâmplă în viață, ok? Majoritatea adolescenților se ceartă cu mamele lor. Cam asta este perioada în care Nicholas devine obsedat de creepypasta. Prin anii ăștia, cam acum 10 ani de zile, creepypasta era o chestie foarte virală și dacă nu ați auzit niciodată de creepypasta, de acolo s-a născut The Russian Sleep Experiment, de acolo a început Slenderman să devină foarte viral și din păcate de acolo s-au inspirat foarte multe crime reale. Iar Nicholas devine obsedat de nimeni altul decât Jeff the Killer. Dacă nu știți cine este Jeff the Killer, haideți să vă spun. Sunt mai multe povești, da, mai multe povești bazate pe acest om, dar practic era acest adolescent de 13 ani care s-a mutat într-un nou oraș cu mama lui pe care o iubea enorm de tare și acolo a început să fie supus bullying-ului, iar la un moment dat când s-a dus la o petrecere a fost atât de tare bătut încât i s-a dat foc, s-a trezit la spital cu bandaje pe față și și-a dat seama că el de fapt a fost ars și a fost efectiv mutilat. După care când și-a dat jos bandajele la față și-a tăiat gura dintr-o parte în alta ca Joker, să spunem așa, ca să pară că zâmbește, pentru că el nu mai avea puterea să zâmbească singur. De acolo a devenit o altă personalitate și a ucis mama și a devenit cel mai prolific criminal în serie fictiv. Ei, nu știu neapărat dacă e cel mai prolific, dar trecem peste. Un mare fun fact, în camera mea din România, de unde n-am mai locuit de la vârsta de 14 ani, pe perete este un desen foarte mare cu Jeff the Killer, pentru că și mie îmi plăcea de el. Dar din fericire eu am ajuns ok, sau cel puțin așa cred eu. Nicholas al nostru a început să se laude la prieteni cum el este Jeff the Killer. Și da, era foarte serios pe treaba asta. Trecem mai departe, un an mai târziu, în aprilie 2017, Nicholas are 14 ani și are o iubită. Este o relație la distanță și încep să vorbească foarte des, iar aceste convorbiri au ajuns să fie destul de intime și să-și trimită nuduri unui altuia. În punctul ăsta, Shane, tatălui, era plecat cu munca și era singur acasă cu Heidi, iar ce să vedeți, Heidi, mama lui, descoperă aceste poze pe telefon, așa că îi confiscă telefonul, îi interzice să mai vorbească cu iubita lui și îi spune că așteaptă să vină Shane acasă ca să vorbească cu el. Nicholas, simțindu-se foarte umilit, a început să-și plănuiască răzbunarea. Heidi și-a petrecut ziua așa cum și-o petrece de obicei, dar nu a mai vorbit pe treaba asta, după care el se duce la școală, se întoarce înapoi, ajunge acasă de la școală, se duce în baie de unde ia acest și își zgârie fața de la obraz la obraz, ca și cum ar fi Jeff the Killer, ca și cum ar fi Joker, numai că eu cred că nu prea a avut tupeul să se taie cu cuțitul, pur și simplu s-a tăiat dintr-o parte în alta ca să semene cu el. S-a dus în cameră, s-a îmbrăcat în acest tricou alb și pantaloni negri exact cum era îmbrăcat Jeff the Killer și s-a dus jos pe scări. După care se duce în bucătărie, ia un cuțitaș, nu e unul destul de mare, e destul de mititel și se pune lângă scări și așteaptă ca Heidi să coboare scările. Heidi nu mai coboară, așa că Nicholas o strigă de sus, da, coboară jos. Moment în care Heidi coboară, este cu spatele la el, Nicholas o prinde de la spate. Trebuie să vă spun că Heidi era o femeie destul de mititică și Nicholas în punctul ăsta era un băiat de 14 ani, destul de înăltuț, era mult mai mare ca ea. A prins-o de la spate și a început să o atace cu acest cuțitaș. Vă zic că a înjunghiat-o de 60
60 de ori. 60. Nu mai imaginați-vă, pe tot corpul. Și în punctul ăsta Heidi se zbate, îl imploră să se oprească, să sune la urgențe, dar pare că Nicholas este efectiv posedat și în tot acest atac se înjunghe singur în picior. Din greșeală, vă dați seama. O lasă pe Heidi pe jos, încă respiră, se duce liniștit, își toarnă un pahar cu apă, bea acest pahar cu apă, moment în care o vede pe Heidi că încearcă să urce scările înapoi sus și să ajungă la telefon ca să sune la urgențe. Așa că Nicola se duce, se năpustește peste ea, se duce la un dulăpior, deschide sertarul și scoate din sertar un pistol și o împușcă direct în cap, stil execuție. Cred că ăsta este punctul în care adrenalina lui s-a cam terminat, pentru că realizează că și el este înjunghiat în picior, așa că se decide să sune la urgențe. Iar acest apel telefonic, cred că vă puteți imagina, că ar lăsa pe oricine confuz. Operatorul de la 911 a fost extrem de confuz. 911, where's your emergency? I just killed my mother and I need to go to the hospital. It wasn't me who killed her, it was Jeff. I'm sorry, this is becoming really hard to explain, but I kind of have another person inside me. Are you okay? No, I stabbed myself. All right, are you able to say who's with you? I am by myself, me and Jeff. He her. Then he După care a început să spună cum Jeff era foarte supărat pe Heidi pentru că folosea substanțe ilegale. Da, țin să vă reamintesc că aici vorbim despre un băiat de 14 ani. I swear it wasn't me. It was Jeff. Jeff is inside me. Why did you hurt your mom, or why did Jess hurt your mom? She always did drugs, and she told her, like, ignore me. Once she hit me, she was just, he's gonna make me die in prison. Is this Jess you're talking about? Yes, he's always inside me. He always talks to me. Autoritățile ajung la fața locului, o văd pe Heidi pe jos, înjunghiată de 60 de ori, cu o gaură în cap, se uită la Nicholas care la fel sângera din picior, îl arestează, îl duc direct la spital. Efectiv, oamenilor nu le venea să creadă că el este tăiat dintr-o parte în alta, bine tăiat, zgăriat dintr-o parte în alta a urechilor. I-au dat îngrijire, după care l-au ținut în arest. Pentru că Nicholas avea 14 ani, cam aia este vârsta în care poți fi judecat ca adult în America. Așa că în 2018, la 2 ani după arest, când Nicholas avea 16 ani, a început procesul. El a susținut în continuare de prima dată când a fost arestat până în punctul în care a ajuns la proces că Jeff the Killer este vinovat, că el l-a posedat, că el nu a făcut absolut nimic și că nu știe ce să mai facă și că îi pare rău, bineînțeles. A încercat să aducă în față faptul că este instabil mental și că are mai multe personalități, așa că a fost supus unor teste psihologice de către 3 doctori diferiți. Primul doctor a spus că are depresie, al doilea a spus că are personalități multiple, iar al treilea a spus că nu are absolut nimic, este perfect sănătos și că poate fi judecat în totalitate ca adult. Și să nu mai zicem de faptul că dacă el chiar ar fi fost posedat de Jeff the Killer și ar fi lăsat în libertate, țin să vă reamintesc ce face Jeff the Killer după ce își omoară mama? Devine un criminal în serie. Bineînțeles că au încercat să aducă argumentul ăsta în față că el este instabil mental, că nu a fost vina lui, că pur și simplu a fost posedat, să spunem așa, și că ar trebui să fie băgat într-o instituție psihiatrică și să primească îngrijire, dar până la urmă a fost găsit vinovat în totalitate pentru această crimă și a primit închisoare pe viață cu dreptul la apel după 28 de ani. Eu una nu pot să-mi imaginez ce era în capul tatălui său, pentru că gândiți-vă că era el cu Nicholas și Heidi acasă. Cam atât avea, pentru că ceilalți 2 copii erau deja adulți în punctul ăsta cu familiile lor, dar nu mai locuiau împreună. Așa că acum a ajuns omul meu să fie singur, singurul lui băiat să-i omoare iubita. După ce a intrat la pușcărie, bineînțeles că s-au făcut mai multe apeluri pe parcursul la 6 ani de zile. 6 ani de zile în care avocații lui au încercat să spună că el nu a fost judecat cum trebuie, trebuia să fie judecat ca minor. Așa că bineînțeles că a început un alt proces și ce să vedeți, în iunie 2023, adică acum un an de zile, Nicholas a fost eliberat. Da, ați auzit bine, acest băiat a stat 6 ani în arest și a fost eliberat. În 2023, deci chestia asta este atât de recentă, nu cred că vă puteți imagina. Când a fost luat de la pușcărie, da, când a fost eliberat, a fost luat de către tatălui și fratele mai mare, Vitreg Todd, care era băiatul lui Heidi. El conducea mașina și l-au luat de la pușcărie și efectiv tot drumul către casă, Nicholas era în spate și nu zicea absolut nimic, era mut. La un dat a început să plângă, a început să-și ceară scuze, iar tot efectiv a început să-l certe și să-i spună că din punctul ăsta nu vrea să mai audă din partea lui nici măcar că a trecut pe roșu la semafor. Sora lui mai mare, Vitrega, adică fata lui Heidi, a luat un ordin de restricție împotriva lui Nicholas și, sinceră să fiu, pe bună dreptate, nu o învinovățesc absolut deloc și eu aș fi speriată. În condițiile
oameni în care nu înțeleg cum a reușit să le elibereze, nici măcar să-l bage într-un fel de spital psihiatric, să primească niște îngrijire. Nu, efectiv, l-au eliberat și până în ziua de astăzi locuiește acasă cu tatăl său, stau departe de camere, departe de social media, departe de reporteri și atât. Asta a fost cazul. Cazul Jeff the Killer. Omul meu este în libertate. Dacă vreți opinia mea, sincer, nu am nicio opinie, nu mai zic opinia. Ok, era minor. Bine, haideți că vă zic opinia. Dacă omul meu avea personalități multiple, de ce au răsărit aceste personalități multiple în momentul în care avea 14 ani și a început să fie nebunit de creepypasta? Asta este singura mea întrebare și atât. De fapt, n-a fost o opinie. A fost o opinie, nu știu, a fost o întrebare mai mult. Dar da, eu sunt tare, tare curioasă ce părere aveți la acest caz. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea frumoasă. Mulțumesc din suflet, apreciez. Atât vă zic, nu vă duceți în Ohio. Știu că nu e amuzant, deloc, dar pur și simplu unele cazuri de genul mă surprind foarte, foarte tare, pentru că sunt foarte multe cazuri în care efectiv oamenii mei fac niște crime foarte minore și ajung să petreacă foarte mulți ani după gratis și sunt alte cazuri în care omul meu înjunghe o altă persoană de 60 de ori, o împușcă în cap, o lasă efectiv găurită în cap, iertați-mă, și ajunge să stea 6 ani după gratis și aia 6 ani au fost 6 ani în care au trecut prin procese și diferite apeluri ca să reușească să-l scoată și au și reușit până la urmă. Dar da, cam atât a fost acest caz, iertați-mă, știu că a fost mai scurtos, dar mi l-ați cerut foarte, foarte tare. Sunt foarte sigură că ați cerut cazul Jeff the Killer în sine, adică Jeff the Killer, personajul din creepypasta, dar nu este niciun caz pe acest om pentru că este efectiv o poveste fictivă și nu mai fac același lucru pe care l-am făcut la Russian Sleep Experiment. Nu mulțumesc frumos. Cazul este totuși destul de recent. Dar da, vreau să vă aud opinia în comentarii ca de obicei. Nu uitați să lăsați un like, comentariu și share ca să mă puteți ajuta să cresc acest canal. Mă ajută enorm, enorm, enorm de mult. Mă găsiți pe Instagram, TikTok și Twitch, unde intrăm săptămânal ca să facem cazuri românești, dar vă anunț la mine pe Instagram când intru. Nu uitați că mai avem un canal de YouTube care se numește Mia și ce acolo facem tot felul de videoclipuri diferite. Mulțumesc în special membrilor acestui canal care mă susțin și felul ăsta, să știți că apreciez din suflet, mă ajutați enorm, enorm de mult. Acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Mai am ceva de zis? Nu cred că mai am. Eu am fost Ceci, iar până trauma viitoare, stay safe. Un picior de pisică. Un picior. De fiecare dată când filmez, am aici un picior de pisică și o coadă de pisică. De fiecare dată. Nu mă lasă să filmez singură. Stați să vă arăt. Deci așa filmez eu, în condițiile astea. Dacă vedeți că mă uit într-o parte de fiecare dată că filmez, e că mă uit la picioarele Luluță.